Știi, am măsurat? Da. Trebuie.
Da, sunt bun. Adică nu-s fixați, nu nimic. Da, așa. Atunci rămân pe ăsta dacă îi fixăm. Măcar ăia ăștia doi, știi? Am făcut data trecută. Dar trebuie să aduci brișca. Aduc, bă, iarăși, mă. Ai răbdare, bă, omule. Ale poți să le legi și-ți faci mătură. Să-ți faci mătură. Păi poate apuc să le luați și mai mult, de azi zic că... Trebuie să facem atunci un pat din stângul de astea pe joc, pe ele. Că le stă și care stă pe pământ, aia putrăzește. Așa o poți să refolosim. O pui și asta. Punem astea de astea. Pune și aia și trebuie să facem așa un fel de pat. Am dat câte 1.000.000 pe căruță. S-o putrezut și ne-am tăiat de foc. Cred că pus aici mai încoace să lărgim un pic fața. Pune unde picioarele tale, pune și mai încoace. Aici, aici, Alex, aici. Dacă să lărgim patul, să fie larg, mai larg. Că le vin așa. Acolo, aici, vine să întâi unghi. Deci le facem în unghi? Da. Poate facem mai multe, dar e ok. Ia dă-i acolo. Bă, așa dacă l-am... Sau cum? Dă-i acolo să stai pe scândură. Așa? Așa. Acolo, așa. Asta o trag un pic încoace. Dar trebuie mai trajul, dar
Ar trebui mai pe oaltă, să nu stai capitele și tragi mai de capăt mai pe oaltă. 1 metru să fie distanța de la un capăt la altul. Și cum zic? Da, da, da. La 1 metru, 1 metru. Pentru că atunci nu se îndoi. Să nu se îndoi. De la mine. Da. Unde așa cam la 1 metru. Da, da. Trebuia să spui că scundura la asta știai? Am putem lua fiecare câte era. Ba da. Hai să vedem. Da, e bine, așa e bine. Da. Hop. Hop, hop, hop. Așa, da. Deci asta e de două, ia. Dă-o din cum. Da. Asta. Hai să le luăm pe astea. Ele fac. Ies. Băi, Alex, bă, nu le rupe, bă, omule, bă. Să te vii la foc, mă. Aici. E mare. Asta? Am înțeles, băi. Bă.